Salut la toată lumea, numele meu este Country Ball Japan și astăzi o să facem un clip diferit. Astăzi o să învăț cum să faceți un fandom pentru un serial, film sau chiar pentru actori sau dublaje. Așadar, fără alte adăugiri nesimțite și necurate, pentru că eu nu cerșesc ca restul youtuberilor, haideți să începem. Avem aici 3 puncte. Asta dacă sunteți pe telefon, știți cum puteți să faceți în forma aceasta, apăsați pe versiune site desktop. Bun. Avem aici Add New Page, Upload New File și Special Pages. Apăsați pe Add New Page și avem aici Anca Dumitra, de exemplu, că dacă tot am propus să fac ca astăzi cu Anca Dumitra, o voi face. Am făcut o schiță cum ar vrea să facă acest episod, auzi, acest clip, acest tip de fandom, dar aș vrea să încep unul nou, să editez până la capăt. Avem aici Visual Editor. Aici nu aveți nevoie să scrieți chestia asta. Apăsați pe Visual Editor și dintre toate aceste opțiuni apăsați pe Source Editing, unde avem acest scanner, da? Suntem la Source Editing. Scrieți comanda aceasta, Info Actor, după care mai scrieți, puneți linia aceasta și scrieți Title 1 egal. Nu uitați că trebuie să fie scrise legat în cazul acesta. Anca Dumitra. Și mai avem și punem un Image 1 tot egal. Și revin când vin cu imaginea. Deși aș putea să vă arăt, apăsați pe Insert, după care pe Image and Media și aici am toate imaginile mele folosite până în momentul de față. Avem aici Upload, Select a File și revenim când e gata. Gata. Am selectat poza cu actrița aceasta. Dacă vă e cunoscută, scrieți în comentarii. Scriem Anca Dumitra. Bine, puteți să scrieți ce nume vreți, dar v-aș recomanda să scrieți numele actriței, nu altceva. Dați Save. Și iată imaginea. Bine, în această formă o să intre în formă de link. Uitați, cam așa o să arate linkul. Bun. Și ca să vă fie mai ușor, nu mai scrieți în continuare, lăsați așa și închideți parantezele, acoladele. Acum, dați pe Save și va apare acest Info Actor. Voi, bineînțeles, puteți să mai adăugați ceva, de exemplu, stați să revin în forma de desktop, în formă normală, pardon, și avem aici Info Actor, bum. Scuzați-mă de bălbăiere, dar n-am ce să fac. Am aici template Info Actor și aici puteți să mai adăugați câteva detalii. Eu, de exemplu, aș vrea să îi pun aici locul nașterii, Craiova, virgulă, județul Craiova. Avem aici data nașterii, sau data de naștere, cum este scris aici. Da. Aceasta este data. Vârsta 37 de ani. Da, sunt puțin răcit, dar n-am ce face. La ocupație nu e neapărat să scrieți. La stare, activ sau activă, deoarece se arată oarecum starea de acum, dacă mai dublează sau așa ceva.
dați next, dați save. Revin cu o mică descriere despre această actriță. Am revenit. Acum, ca să vă, nu știu, ca să-i puneți un aspect la această descriere, puteți pune simbolurile astea ca să se îngroașe numele ei de Anca Dumitra. Apoi închideți aceste 3 simboluri și puneți această inserare. Bun. Acum pentru filmografie puneți 2 din astea pentru filmografie. Aș începe cu filmele, dacă în cazul în care ea a intrat, la filme din astea le privești pe Netflix, Disney Plus sau așa ceva. Uitați, eu o să o salvez, iar eu o să caut în ce desene sau filme sau ce vreți voi a jucat această actriță. Nu aici. Nu a jucat într-un film, dar a jucat în She-Hulk, avocata apărării. Luați titlul, îl copiați, iar așa, și luați și numele personajului în care aceasta joacă și ca să vă fie mai ușor, apăsați pe numele ei direct dacă este scris în roșu. Dacă este scris în roșu, nu apăsați. Dar de cele mai multe ori când faceți acest fandom, vă apare numele acesteia automat. Și pentru că nu a jucat în filme, bine, a jucat în filme, dar asta e partea a doua, punem aici seriale și punem și studioul. Da. First Production Film. Atât scriem. Punem iarăși paranteză și închidem egalurile. Punem această steluță. Începem cu niște paranteze pătrate. Punem acest titlu pe care l-am copiat. Închidem parantezele pătrate, auzi. Așa, punem linie și punem Jennifer Walters și Hulk. Bun. Acum lăsăm spațiu. Bine, nu-i neapărat să lăsăm chiar așa de mult spațiu, dar se poate, știți voi, se poate întâmpla orice. Scriem aici categorie, actor de dublaj, închidem paranteza, mai facem o paranteză pătrată, categorie, actor de dublaj, bine, și din Oradea, dar eu zic că e din București, că da, studiourile sunt din București. Singurele studiouri sunt Nord Media, Blue Studio sau ceva de genul, cred că se numește studioul acelea Blue, și Total Records, a.k.a. fostul studio BTI, care e din Oradea, bineînțeles. Și începem iarăși o paranteză, iarăși categorie și punem vocea feminină. Nină. De la Auliu. Închidem paranteza frumos. Da. Trebuie să am puțin tică răbdare când vorbesc.
Și uitați, am făcut aici frumos fandom-ul. Bine, fandom, pagina de fandom. Acum să ne ducem la capăt. Dar de ce nu mai... A, uite, acum a apărut. Ne ducem frumos la acest actor. Și trebuie să cătăm Anca Dumitra la vocea feminină. Să vedem dacă e acolo. Și după cum vedeți, este aici. Mi se pare că am scris corect comanda. Și băieți, cam și fete, cam atâta cu acest tutorial despre cum puteți crea o pagină de fandom. Eu am fost Contribol Japan. Dacă mai aveți nevoie de mine sau de Gabriel sau de acești mirobolanți și prestigioși și încep ăsta și cei mai șmecheri lideri, dintre care se numără și Gabriel, uitați-l aici pe două conturi, mai este și Sign05 și Wiz Wingbat, creatorii acestui fandom. Vă mulțumesc pentru atenție, sper să vă fie utilă într-o zi și ne vedem data viitoare cu și mai mult. Ceau, Nes!